corect? Stați așa că ați zis deodată. Stabilitate. Stabilitate a ce? A încasărilor. Predictibilitate. Predictibilitatea a veniturilor, da? Numărul de angajați. Numărul de angajați, atât? Doar numărul de angajați? E vreun top din ăsta, top 500 Forbes, cei mai mulți angajați? Nu ești departe, dar ce? Tu ai mai mult, poate mai greu. Cu cât ai mai mult, poate mai greu. Ești topul dificultății. Care are 7.000 în spate și ce? Bucate, da. Deci productivitatea pe angajat. Da? Profitabilitate și așa mai departe pe angajat. Adică eficiența prin care poți să faci cu 50 de angajați, cât alții poți să faci cu 100. Bun. Dar statul ce indicatori are? Produs intern brut. Și din ce-i socotit produsul intern brut? Ia să vedem. Că voi știți, profitabilitatea, EBITDA noastră este venită din venituri brute, minus discounturi, promoții, cash on, tot ce înseamnă rebate-uri. Asta înseamnă că ajungem la profit brut, da? Din profitul brut, ce punem? Gross margin.